De-a lungul vieții sale, Stella Popescu, căci despre ea este vorba, a fost tot timpul o femeie frumoasă, mereu cu zâmbetul pe buze și care stârnea hohote de râs cu aparițiile sale pe scenele de teatru și la televiziune. Bineînțeles, s-a vorbit mult și de viața sa sentimentală, căci în cei 81 de ani de existență, Stella Popescu a avut 2 căsnicii, dar cea de-a doua, cea cu Mihai Puiu Maximilian, a fost cea care i-a adus dragostea absolut. Iubirea dintre Stella Popescu și Puiu este demnă de transformat într-un film. Actrița a fugit din brațele primului soț, un bărbat blând și înțelegător, și s-a mutat după 2 săptămâni de relație cu Puiu, sufletul ei pereche, cu care a trăit o frumoasă poveste timp de 30 de ani. Acum, cei doi își continuă povestea în ceruri. Născută pe data de 21 decembrie, în anul 1935, la Orhei, în Basarabia, într-o familie de învățători, Stella Popescu a devenit cea mai iubită doamnă a teatrului românesc, regina incontestabilă a teatrului de revistă. Aceasta a făcut o echipă inegalabilă, atât pe planul carierei, cât și pe plan sentimental, cu mult regretatul Mihai Puiu Maximilian. Puiu Maximilian a fost unul dintre cei mai mari autori de cuplete, scenete și texte. Născut la doar o zi distanță de actriță, destinul a făcut ca cei doi să se întâlnească și să se iubească până când moartea i-a despărțit. În decembrie, în anul 1998, Puiu Maximilian a urcat în lumea celor drepți, iar Stella Popescu nu s-a mai recăsătorit niciodată, purtându-l în suflet doar pe sufletul ei pereche. S-au reîntâlnit în ceruri după aproape 2 decenii de singurătate ale actriței. În spatele zâmbetului pe care marea actriță Stella Popescu l-a purtat timp de 55 de ani pe scenă, se ascundeau drame care ar fi dărâmat pe oricine. Cea mai mare dintre ele a fost pierderea soțului ei, Puiu Maximilian. Pentru Puiu și-a lăsat primul soț pe Dan Puican. A fost dragoste la prima vedere. Am simțit atunci că fără el nu mai pot continua. Eram căsătorită cu un om foarte liniștit și cu care nu am avut nicio problemă. Regizorul Dan Puican, primul soț al regretatei actrițe Stella Popescu, s-a stins din viață la vârsta de 88 de ani. Deși a fost părăsit în tinerețe de frumoasa artistă, acesta a divinizat-o toată viața. Dan Puican și Stella Popescu au fost căsătoriți timp de 8 ani până în anul 1969, când actrița s-a îndrăgostit nebunește de textierul Mihai Puiu Maximilian. Artista și-a părăsit soțul pentru a-și trăi marea dragoste vreme de 30 de ani până la moartea lui Puiu Maximilian în anul 1998, după o teribilă luptă cu cancerul. Eu aveam 33 de ani, iar Mihai 35 când ne-am cunoscut. Dragostea este o chimie inexplicabilă. Era teribil de inteligent, îmi inspira încredere și avea un simț al umorului foarte bine dezvoltat. Ne-am căsătorit peste câțiva ani, mai mult de gura lumii, și pentru a putea pleca împreună în străinătate. Pur și simplu am fugit de acasă, declara celebra artistă. Fiind convinsă că Puiu Maximilian era sufletul ei pereche, a decis să divorțeze de Dan Puican fără niciun fel de regrete. Actrița a mărturisit faptul că primul ei soț nu a vrut să se despartă de ea, dar a acceptat până la urmă și a lăsat-o să pornească pe drumul ei. Povestea de dragoste dintre Stella și Puiu este demnă de filmele de pe marile ecrane. Artista a fugit în brațele bărbatului vieții sale de acasă și s-a mutat după doar 2 săptămâni de relație împreună cu el. Într-o seară am plecat de la teatru la Predeal și la întoarcere am mers la garsoniera lui. A pus pe masă o sticlă de șampanie, cheile de la casă și de la biroul lui își amintea artista. Stella Popescu și Puiu Maximilian au călătorit împreună în toată Europa, iar la jumătatea anilor 70 au înfiat o nepoată de-a soțului în vârstă de 16 ani, Doina Maximilian. Noi nu am vrut să avem copii, dar am înfiat o nepoată de-a soțului meu. Avem și o nepoată de la ea, pe Stanca Radu, care este o tânără actriță foarte talentată, explica artista într-un interviu. Stella Popescu, împreună cu Puiu, au călătorit în întreaga Europa.
Nouă ne plăcea să călătorim și preferam cortul pentru libertate și pentru că în Europa au niște campinguri foarte frumoase. Rememora clipele frumoase regretata Stella Popescu. Din păcate, după 30 de ani de iubire pură, puiul Maximilian moare în urma unei lupte crâncene cu cancerul, lăsând o durere adâncă în sufletul actriței. Acea durere nu avea să plece niciodată, iar actrița a decis să aștepte cât va fi nevoie pentru a se reîntâlni cu iubirea vieții ei în ceruri. Așa a și făcut. A așteptat aproape 2 decenii pentru a se întâlni cu puiul al ei, nemai având altă relație între timp. Moartea unui bărbat în putere care înota 10 km pe zi, care scria zilnic, care avea talent, e o tragedie. Durerea aia nu pleacă niciodată din tine. El mi-a lipsit din clipa în care a dispărut nu numai ca soț, a dispărut ca scop. Din clipa în care a dispărut el, totul s-a schimbat, își amintea actrița cu mare durere. Totodată, Stella Popescu a trăit cu fericirea în suflet că a putut cunoaște iubirea absolută, lucru cu care foarte puțini oameni se pot lăuda. Îmi dau seama cât de norocoasă am fost. Nu toți au șansa să întâlnească dragostea absolută mai presus de cuvinte, bariere și interese. Regretata actriță a explicat într-un interviu în care rememora durerea suferită în urma decesului soțului ei, ce înțelegea ea prin iubirea absolută. Între noi a fost mai mult decât o căsătorie. Știu că se spune de suflete pereche, dar e adevărat. El nu se culca până nu veneam eu, indiferent la ce oră, și se trezea dimineața. El lucra dimineața. La 6:30 îi duceam cafeluța și nu mai intram acolo să îl întrerup. Am o prietenă care a venit să mă încurajeze după ce s-a prăpădit puiul și eu îi zic, lasă că viața șterge, dar ea mi-a zis, nu, viața calcă. Îți dai seama ce diferență? Durerea aia nu pleacă niciodată din tine. Actrița îl descria pe soțul ei ca fiind un bărbat pudic și delicat, care îi spunea te iubesc din priviri și cu care avea o relație dincolo de soț și soție. Aveau aceeași profesie, aveau încredere unul în celălalt, puiul venea la fiecare spectacol al Stelei și urmărea poantele ascunse pe care le introducea, dorind să vadă cum reacționează publicul. Satisfacția lui era maximă când vedea că glumele au prins la public. Stella Popescu și-a închinat viața comediei, jucând în sute de spectacole până în ultima ei clipă, multe dintre ele fiind scrise de soțul ei, puiul Maximilian. Povestea de dragoste dintre cei doi mari artiști ai teatrului românesc este exemplu clar că iubirea adevărată există și dăinuie dincolo de moarte. Stella Popescu s-a stins din viață pe 23 noiembrie în anul 2017 la 81 de ani în urma unui accident vascular cerebral, lăsând în urmă o carieră impresionantă. Faimoasa Stella Popescu a rămas în amintirea multor generații. Mari artiști i-au adus un ultim omagiu actriței Stella Popescu. 2 zile la teatrul de revistă Constantin Tănase, râsetele au lăsat loc lacrimilor. Încăperea din teatru s-a dovedit neîncăpătoare pentru sutele de oameni care au mers să își ia rămas bun de la cea care a fost cea mai iubită actriță de comedie.